Radu Galbur este aici alături de mine. Pe Radu îl cunoașteți și de la Campionatul Mondial și de la cel european. Este și prezentatorul emisiunii de aici, de la noi, Arena Sportivă, lansată acum o săptămână. Radu, bună dimineața! Bună dimineața! Cum a fost prima ediție, să începem din acest punct? A fost, ca și oricare prima ediție, cu multe emoții, dar treptat au scăzut și a fost bine. De la 20 și 15 minute și în această seară avem o nouă ediție de Arena. Spunem ce avem în această seară. Da, în această seară vom aborda un subiect așa mai special, care, bun, e așteptat de multă lume. Nu știu dacă majoritatea oamenilor din sport știu despre asta, dar ca cei care nu știu, noi, chiar dacă a trecut o lună după Olimpiadă, noi mai avem șansă la o medalie. Vorbesc despre halterofilul Marin Robu, care s-a clasat atunci pe locul 4, dar a făcut contestație. Da, a făcut contestație. Și iată acum, în această seară, vom afla la ce etapă este procesul, ce șanse sunt ca să vină medalia, când ar putea să vină medalia. Da, hai, dă-ne ceva din casă, spune-ne aproximativ în ce perioada anului aflăm rezultatul. Păi, diseară vom intra în direct cu oamenii care ne vor spune în ce perioadă. Dar, să ne spui totuși. Dar poate dura și până la un an. Până la din un ceea an ce am discutat eu cu președintele federației, vom avea părerile tuturor, Comitetul Olimpic, federația, guvernul, deci vom avea toate, toți ne vor spune cum și cât s-au implicat în acest proces și Marin Robu va fi prezent în studio și ne va povesti cum e să aștept. Sigur că noi sperăm Marin să primească medalia pentru el în mod inițial și ulterior și pentru Republica Moldova. Avem șanse mari pentru a reuși să recuperăm medalia? Da, bine, să o recuperăm, să o câștigăm. Din ceea ce am înțeles, s-a încălcat acolo regulamentul, dar iarăși sunt acolo anumite dedesubturi care trebuie, oricum trebuie totul să treacă pentru un proces ca să asculte de argumentele de o parte, de alta, dar am vorbit și cu Marin că s-a încălcat regulamentul. Asta e poziția lor și ei vor merge până în pânzele albe pentru că, practic, cum spune, i-au furat medalie. Da, am înțeles, aflăm de seara, nu vrei să ne spui nimic, știi tu, dar nu vrei să ne spui. Cum a fost cu prima ediție, cu ISU și tot ceea ce ați pregătit, dacă ați reușit tot să puneți în practică, dacă a fost suficient timp? A fost ok din ceea ce, din feedback-urile care le-am avut, au zis că a fost ritmic, așa că în tempo. Nu s-au plictisit telespectatorii din ceea ce mi-au spus mie, dar nu știu cât de sincer a fost. Da, noi așteptăm și cea de-a doua ediție. Am avut evenimente în acest weekend care ar trebui să fie scoase în evidență la nivel sportiv? Da, primul lucru care îți vine în cap e Superliga Moldovenească. Am avut meciurile... Când va fi? Va fi și o ediție despre Superliga, nu? Va fi un moment în care... Va fi, da, dar iarăși, cred că, apropo, Petro Cubul joacă în... va debuta în cupele europene, în toamna europeană. Toamna europeană și s-ar putea să dedicăm o emisiune echipei, pentru că este după Șerif a doua echipă care va și prima de pe malul drept a râului Nistru. Care s-a calificat în, să-i spunem, cum ai spus și tu, toamna europeană. Dacă așa îi spunem astăzi, că nu mai e grupe europene, e faza grupelor, e o grupă. E o toată lumea mare în aceeași oală, știi? Și joacă în același punct. Radu, îți dorim succes în cadrul ediției din această seară. Reamintim celor de acasă de la 20-15 minute și să ținem pumnii ca să primim o medalie și pentru Marin și pentru Republica Moldova.